Bine, ne-am regăsit, dragi prieteni. Acum o săptămână, la începutul anului, am realizat un sondaj pe Animatura pentru a vedea ce subiecte doresc urmăritorii să dezbatem pentru anul 2025. La sondaj au răspuns 473 de urmăritori și iată ce materiale ar dori să publicăm pe Animatura. Cele 473 de voturi arată astfel: subiectul războiului din Ucraina 30%, politica românească 8% și ambele în egală măsură 62%. Așa că o să încerc să mă țin de ceea ce spune comunitatea Animatura și o să ofer atât subiecte din plan intern, dar și din Ucraina. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: statul major afirmă că forțele armate ale Ucrainei au lovit postul de comandă al infanteriștilor ruși din regiunea Kursk. Analiștii Institutului pentru Studiul Războiului au prezentat cum ar putea trupele ruse să folosească avansul către Toretsk. Donald Trump își reînnoiește apelurile către SUA de a cumpăra teritoriul autonom danez al Groenlandei, dar dacă ar fi de vânzare, ar costa. Cât ar costa, vedem în materialul de astăzi. Donald Trump nu exclude invadarea aliaților pentru a confisca teritorii în Panama și Groenlanda. Acest lucru este de noaptea minții și o să vedem de ce. Viitorul președinte american a declarat reporterilor că nu va exclude utilizarea forței militare pentru a cuceri canalul Panama și Groenlanda, făcând afirmația bizară că oamenii nici măcar nu știu dacă Danemarca are vreun drept legal asupra acestuia, în ciuda faptului că Groenlanda face parte din Danemarca încă din anul 1814, dacă nu știa Trump. Chiar dacă nu va invada Groenlanda, dacă nu va ataca practic Uniunea Europeană, care, dacă se întâmplă acest lucru, își va tăia singur un picior, pentru că va rămâne singur, Donald Trump și America vor rămâne singuri în fața chinezilor și a rușilor, care o să-i pape dintr-o înghițitură, pentru că Uniunea Europeană, de bine de rău, a mai mers în anumite locuri alături de Statele Unite ale Americii în Irak, în multe nenorociri pe care și ei le-au făcut. Dar chiar dacă nu va face ce spune acest fascist, deja aceste declarații îl situează pe Trump în tabăra nazistă a lui Putin, care folosește un discurs revizionist fascist, la fel ca Hitler și Mussolini acum 80-90 de ani. Donald Trump își reia propunerea ca Statele Unite ale Americii să cumpere Groenlanda, cu toate că Danemarca spune răspicat că Groenlanda nu este de vânzare. Președintele ales a lansat inițial ideea în primul său mandat, când a discutat perspectiva cu consilierii săi seniori în 2019, dar a părăsit funcția fără a face nicio mișcare spre achiziționarea teritoriului. Acum, că mai sunt 2 săptămâni până la începerea unui al doilea mandat, Trump revizuiește ideea și iată că fiul său, Donald Trump Jr., a călătorit marți la Nuuk, în Groenlanda, împreună cu alți reprezentanți ai viitorului președinte al SUA. Mai mulți politicieni, inclusiv prim-ministru danez Mette Frederiksen, așa cum vă spuneau, i-au trimis deja un mesaj clar lui Trump: Groenlanda nu este de vânzare. Dar dacă ar fi, cât ar fi costat Statele Unite ale Americii să o cumpere? Ne jucăm și noi puțin, pentru că există un articol de presă în presa americană. Unii au spus că cea mai bună comparație este să ne uităm la achiziționarea de către SUA a Alaskei de la Rusia în 1967. Atât Alaska cât și Groenlanda au un climat arctic rece, densitatea populației la fel de limitată, poziționare geografică strategică și o bogăție în rezervele de petrol. Nu-i mai ajunge la Trump petrolul, probabil. Statele Unite au cumpărat Alaska, care are 586 de 1412 mile pătrate, deci în jur de 850 de
mii de kilometri pătrați pentru 7,2 milioane de dolari. În dolari de astăzi, această valoare echivalează cu aproximativ 153,5 milioane de dolari. Groenlanda este de aproximativ 1,5 ori mai mare decât Alaska, cu o suprafață de 836 de mii de mile pătrate, adică în jur de 1,3 milioane, 1,4 milioane de kilometri pătrați, undeva de vreo 6 ori suprafața României. Deci, prin creșterea acestui preț cu 50%, totalul ar ajunge la aproximativ 230 de miliarde de dolari. Da, numai că nenea Trump, așa cum am auzit, nu este de vânzare Groenlanda. Așa că ce o să faci? O să ataci? Foarte puțin probabil, pentru că în momentul ăla Statele Unite s-au dus. Exact ca și Imperiul Roman. S-au dus pe copcă. Că nu mai rămâne cu niciun prieten, va rămâne numai Statele Unite în curul gol. Ziua 1050 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 8 ianuarie 2025, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la 801.670 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1660 de militari, 4 tancuri, 16 vehicule blindate de luptă și 19 piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Forțele de apărare ucrainene au lovit postul de comandă al celei de-a 810-a brigăzi maritime separate a forțelor armate ale Federației Ruse, lângă așezarea Bila din regiunea Kursk. Conform sesizării statului major general, la data de 7 ianuarie, adică ieri, forțele armate ale Ucrainei au efectuat o lovitură de înaltă precizie, probabil cu HIMARS, asupra postului de comandă al celei de-a 810-a brigăzi maritime separate a forțelor armate ale Federației Ruse din zona de așezare Bila din regiunea Kursk. După cum explică armata, astfel de daune provocate de incendiu fac parte integrantă din operațiunile de luptă ale unităților forțelor de apărare ucrainene, care desfășoară operațiuni de luptă pe teritoriul Federației Ruse. Forțele armate ale Ucrainei vor folosi toate mijloacele disponibile pentru a distruge formațiunile armate ale Federației Ruse care amenință securitatea cetățenilor Ucrainei. Da, când mă gândesc, s-ar putea să nu fie totuși cu HIMARS, ci să fie cu ATACMS, pentru că e la o distanță destul de mare. În noaptea de 5 ianuarie, forțele de apărare ale Ucrainei au început operațiuni ofensive în regiunea Kursk, în special a fost raportat despre înaintarea forțelor armate din direcția Suja spre satul Velike Soldatske, iar Stratcomul forțelor armate ucrainene a raportat că în noaptea de 25 decembrie 2024 forțele de apărare ale Ucrainei au lovit postul de comandă al celei de-a 810-a brigăzi maritime separate a forțelor armate rusești din satul Lviv, în regiunea Kursk. Deci și-au mutat de la Lviv la Bila și i-au găsit. Știm că aici, într-adevăr, cu ATACMS au fost loviți anul trecut de Crăciun rușii, așa că mai mult ca sigur, tot cu ATACMS, cred că au fost loviți și în Bila ieri. Analiștii Institutului pentru Studiul Războiului indică faptul că invadatorii ruși își folosesc superioritatea numerică pentru a avansa spre Toretsk. În plus, experții au speculat cum intenționează rușii să-și folosească succesele de la Toretsk. Forțele ruse au avansat recent în Toretsk după câteva săptămâni de operațiuni ofensive mai rapide și progrese în zonă. Revizuirea amintește că trupele ruse au intensificat operațiunile ofensive în direcția Toretsk în iunie 2024, probabil cu scopul de a reduce
prezența ucraineană în această zonă și de a priva forțele ucrainene de oportunitatea de a bombarda zonele din spatele liniilor rusești în direcția Ceasov-Iar și Pokrovsk, pe care la acea vreme se concentrau eforturile principale ale rușilor. Din iunie 2024, trupele rusești au avansat încet și treptat spre Toretsk și așezările din apropiere, dar în ultimele săptămâni au intensificat operațiunile ofensive și au obținut succese tactice în părțile de nord și nord-vest ale orașului Toretsk, așa cum se vede și în harta din imagine. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.